Bine, deci... Nu zava? Da, pregătim o omletă la aragaz. Aragaz? Că n-avem... Overland? N-am avut bani de gaz, de butelie, de alea de GPL. Și facem la asta. Sparg atâta tot să nu-ți murdărească aia, nu e niciun. Ce să salvăm? Poate e și o găină. Spune domnul Zava cum... E pe sărăcie, pe de-astea, nu e. Aoleu, dar dumneavoastră ați făcut un furnal aici, nu știu ce ați făcut dumneavoastră. E pe sărăcie. Da. La un moment dat trăgea că trăgea de mine, nu puteam să mine, era mai mic. Cădeam și mă tura. Pe picnic așa, picnic de duminică. Așa, de ăla, și făcea să mâine. Mai că drumul că te omoară. Când îi dăteam drumul, eram toată că mă strângem și plină de gulituri de alea, așa până jos, așa, până și bani. Faci omleta cu 3 bețe din astea. Nu mai consumi o grămadă de gaz. Eco-bio tot. Eco-bio tot. Prezentare aveți la chitul de supraviețuire? Păi avem bucătărie aici în ăsta. Bucătăria? Da. Ia spuneți-ne despre ce e vorba. Avem tot ce ne trebuie ca să servim masa. Uitați-ne, deci nu, ce faci? Da? O dați. Și pentru sticluțe. Și pentru sticluțe? Da. Ia să vedem, să vedem. Eu, tools. Unboxing. Unboxing aici. Cu cuțit, cu... Mamă, ăsta e atagan, deci cu ăsta faceți ravagi în pădure, domnul Zava. Faci 2 serii? Da. Nu. Le pun pe toate acolo. Hai. Foarte frumos. Are și Și husa. husa lui? E o tools. Tools, da. Foarte frumos, foarte frumos. Da. Și încercăm să facem aici pachetul. La rupsecelul ăsta, că intre tot. Aragazul, tigăița, cănuța, curculița, tot îl pui în spate. Dacă vreți să mai prezentăm, mai avem. Mai prezentăm, ce mai avem? Ce mai aveți aici? Trusa de supraviețuire. Asta. Pentru încălzit, da? De prim ajutor, păturica, pentru foc. Mai avem și aici lingurița, nu știu ce, de tăiat. De tăiat, mică? Da, de făcut focul. De făcut foc. Magneziu, bară de magneziu. Bară de magneziu, foarte, foarte șmecheră e. Și cu Tot ce trebuie. tot ce trebuie, da? Aici, fac să vede așa. Ok. Păi uite, du-te. Varsă-le acolo. Încet. Da, pe ea, hai să punem în castron. Aici. Varsă-le aici pe toate. Hai, ia lingura. Ia uite, ai văzut? Vrei tu să le torni pe astea? Pune, toarnă tot. Bravo. Bravo. Stai așa. Hai. Mamă, ce chestii găsim noi acum. Bravo. Avem apă luată de acolo ca să ne mai spălăm pe mâini una alta? Vezi că e un bidon de 5 litri, spălați-vă cu aia. Papaduri așa. Să rămână cu bidem. Trebuie cu bidem acum. Cu supraviețuire. Vedem așa? E perfect. E pe pic de piper. Da, e ca la all inclusiv. Da, trebuie să stingem asta acum.